Călin, mulțumesc. 15.000 de lei de despăgubiri de la DNA și Televiziunea Română. Aceștia sunt banii pe care fostul ministru al agriculturii, Decebal Traian Remeș, trebuie să-i primească de la cele două instituții, pentru că au divulgat probe din dosarul Caltaboșul. Remeș a mai câștigat tot în instanță 16.000 de lei, daune morale, de la penitenciarul Baia Mare pentru tratamentul suferit în spatele gratilor. În Alta Curte de Casație și Justiție i-a dat câștig de cauză fostului ministru al Agriculturii și Finanțelor, Decebal Traian Remeș, și a fost de acord ca acesta să fie despăgubit cu 15.000 de lei de TVR de fosta șefa știrilor Rodica Culcer, dar și de DNA. Motivul? Au divulgat probe din dosarul Caltaboșul. Postul public de televiziune a difuzat în octombrie 2007 imagini de la o întâlnire a lui Remeș cu fostul ministru Ioan Avram Mureșan, când acesta din urmă îi dădea un plic. Remeș a explicat acum cine a pus la cale ca imaginile să ajungă în spațiul public. Variantele considerate de către procurori, și au fost 4 procurori implicați în această lucrare magnifică, au fost distruse de către un ofițer de poliție judiciară, Neagu Teodor, care recunoaște prin nota explicativă dată inspecției acest lucru. Remeș l-a chemat inițial în instanță și pe Traian Băsescu, dar instanțele au decis că acesta nu avea calitate procesuală. Fostul ministru de finanțe l-a acuzat pe fostul președinte că a făcut presiuni la acea vreme ca probele să fie acceptate de judecători. Băsescu a vorbit mereu, înainte de a începe cercetarea penală împotriva mea, pe televiziuni, a făcut declarații publice, a ajuns să se certe cu ministrul interimar al justiției. S-au făcut propuneri de membrii noi în comisie, reînnoindu-se toată comisia. N-a avut liniște Băsescu până când a desființat definitiv acea comisie să rămână în pixul lui. Decebal Traian Remeș a câștigat în instanță despăgubiri de 16.000 de lei și de la penitenciarul Baia Mare pentru iadul pe care spune că l-a îndurat în spatele gratiilor. Îi îndemn pe toți deținuții din România să ceară satisfacție pentru condiții. M-am plâns, mă plâng și a fost hruncen, a fost iad. Dar alții din penitenciarul în care am fost eu au stat în condiții mult mai beciznice.